Bună, dragilor! Astăzi o să vă arăt pe scurt cum am creat tabloul acesta de iarnă și ce am folosit. Voi folosi un placaj MDF oval, două nuanțe de hârtie, rigla creionă, o forfecuță mică, un șervețel, lac adeziv pentru tehnica șervețelului, pastă de zăpadă, vopsea acrilică albă și puțină vopsea acrilică aurie. Și haideți să trecem la treabă. Primul lucru pe care o să-l fac este să pictez în culoare acrilică albă tot blatul, atât pe față cât și pe spate. Pensulăm în aceeași direcție. O să mai dau încă un strat pentru că nu s-a acoperit foarte bine. Am creat dintr-un carton șablon pentru acest oval, care mă va ajuta și pentru decuparea șervețelului și de asemenea mă va ajuta pentru a crea decorul acesta deasupra. Voi contura pe șervețel modelul ovalului. Bineînțeles, se poate adăuga șervețelul și fără a se decupa în prealabil, după care șmirgheluiți marginea. Decupăm conturul. Desfacem straturile. Aplicăm tehnica șervețelului folosind lacul adeziv. Dăm un strat subțire pe toată suprafața. Mai aplicăm un strat subțire de protecție din interior în exterior. Pentru a crea cârlionții deasupra tabloului meu, voi folosi două culori în două nuanțe. De recomandat să folosiți hârtie din culorile șervețelului. Voi lua hârtiile și le voi mototoli foarte, foarte bine pentru a da modelul acesta de șifonare. Luăm și a doua hârtie, ne acoperim foarte bine. După care întind amândouă hârtiile și le voi lipi una de cealaltă cu ajutorul lacului adeziv. Partea care se dă cu lac adeziv se va mai întinde pentru că se moaie de la lipici, deci nu o să rămână foarte, foarte șifonat. Iau hârtia albastră și o lipez pe cea gri. Presăm. Dar vreau să rămână din șifoneala aceasta, așa că nu întind foarte bine, doar cât să se lipească. Iau șablonul pe care l-am creat înainte, pentru că am nevoie exact de diametrul ovalului acestuia. Conturez cu creionul, apoi decupez. Aflăm centrul și trasăm o cruce cu creionul. Împărțim ovalul acesta în 6 părți egale, o funcție de spațiul pe care îl avem. După
După care ne folosim de o foarfecă foarte ascuțită și decupăm din centru până în marginea liniei, lăsând cam un centimetru. Iar următorul pas este să ungem marginea blatului nostru cu un strat subțire de lac adeziv, cam un centimetru cât am lăsat tăietura. Luăm cartonul și lipim pe margine, doar marginea. Am lipit hârtia și desfacem triunghiurile acestea care s-au creat. Cu ajutorul unui creion răsucim cât dorim să fie de răsucit, cât de mult doriți. Hârtia mea încă nu este uscată, deci are lipici între, așa că se va usca și se va întări în forma creată. Așa arată cărlionții. Deschidem cât se poate de mult ca să se vadă imaginea șervețelului. Pentru a evidenția textura aceasta șifonată, voi folosi vopsea acrilică aurie, foarte, foarte puțină. Ultimul lucru este să aplic pastă de zăpadă pe marginea tabloului și vom ascunde lipitura dintre lemn și hârtie. Am aplicat peste tot pastă de zăpadă, din loc în loc și la tăietură. Dacă doriți, se poate aplica și pe șervețel, dar eu voi lăsa așa. Așa a ieșit lucrarea mea. Pastă de zăpadă se usucă în aproximativ 2 ore. Cam atât a fost lucrarea mea de astăzi. Aceasta este lucrarea mea de astăzi. Sper că vi-a plăcut. Bineînțeles, puteți să folosiți și alt șervețel nu de iarnă folosind tehnica aceasta. O agățătoare lipită pe spate sau se poate așeza într-un suport. Până data viitoare, o zi frumoasă! La revedere!